Fiică, mă lași să te fac azi?" a întrebat tatăl vitreg, cu o voce care părea plină de intenții ascunse. Mariana, aflată deja sub duș, era paralizată. Ochii lui mari reflectau frica care i-a cuprins trupul. Nu și-ar fi putut imagina niciodată că acea simplă cerere va marca începutul unui capitol întunecat care i-ar schimba viața pentru totdeauna. Ai simțit vreodată că pământul de sub picioarele tale s-a prăbușit, lăsând doar un gol asurzitor? Aceasta a fost realitatea Marianei, o fetiță care, la 10 ani, și-a văzut viața schimbându-se drastic într-o clipă. Până atunci, existența ei a fost marcată de râsete și momente de afecțiune cu Renato, tatăl ei vitreg, care s-a prezentat drept figura paternă pe care nu a avut-o niciodată. Cu toate acestea, o umbră întunecată s-a apropiat, iar Mariana, cu vulnerabilitățile ei, a început să simtă că securitatea pe care o cunoștea ar putea fi o capcană. Mariana a crescut sub protecția mamei sale, Teresa, o femeie puternică care a căutat mereu să umple golul lăsat de tatăl biologic al fetei. Prezența lui Renato a adus un suflu de stabilitate, iar, pentru Mariana, el a fost un erou, figura care îi făcea inima caldă atunci când era numit tată. Dar în spatele zidurilor acelei case care se simțea ca acasă, se desfășura un conflict tot mai mare. Încrederea Marianei în Renato a fost zguduită într-un moment care ar fi trebuit să fie unul de nevinovăție, o simplă cerere de a obține un prosop transformată într-un coșmar fără sfârșit. Atmosfera din jurul Marianei, cândva colorată și plină de râs, a devenit un spațiu apăsător și sufocant. Căldura băii, care mai înainte aducea confort, o făcea acum neliniștită, de parcă pereții s-ar închide în jurul ei. Interacțiunile cu Renato, care anterior erau naturale și relaxate, au început să aibă o greutate insuportabilă. Privirea lui, care fusese întotdeauna afectuoasă, părea acum pătrunzătoare, de parcă ar fi scos la iveală cele mai profunde nesiguranțe și temeri ale ei. Conflictul s-a intensificat, iar Mariana, prinsă între loialitatea față de bărbatul pe care l-a considerat întotdeauna tată și instinctele ei de autoprotecție, s-a trezit într-un labirint emoțional. Bătălia internă pe care o ducea a izolat-o din ce în ce mai mult, în timp ce relația ei de familie, cândva perfectă, a devenit un câmp minat de tensiune și incertitudine. Ceea ce odată a fost o casă, acum s-a transformat într-o închisoare, iar umbra trecutului a continuat să-i bântuie zilele, cerând Marianei să-și găsească puterea de a-și înfrunta demonii. Mariana simțea greutatea neîncrederii cu fiecare zi care trecea. Relația cu Renato, care înainte era plină de afecțiune, purta acum o povară emoțională insuportabilă. Ceea ce ar fi trebuit să fie un spațiu de iubire și protecție s-a transformat într-un câmp de luptă interior. Privirea lui părea să pătrundă în sufletul ei, iar inocența care trăia cândva în inima ei a fost înlocuită cu o frică paralizantă. Nu știa cum să se confrunte cu acest bărbat care îi fusese ancora atât de mult timp. Conversațiile dintre mamă și fiică au devenit rare, iar când Teresa a încercat să întrebe cum decurge relația ei cu Renato, Mariana s-a închis, de teamă că mama ei nu o va crede. În curând, au apărut noi provocări. La școală, prietenii Marianei, care fuseseră anterior refugiul ei, au început să-i observe schimbarea. Clara, o colegă de clasă, a fost întotdeauna o fată extravertită și energică. Îi păsa de Mariana, dar abordarea ei a fost directă și, uneori, dură. "Nu mai ești la fel, Mari. Ce se întâmplă?" Întrebarea Clarei a fost o lovitură. Mariana a vrut să țipe, să explice că siguranța pe care o simțise se dărâmă, dar cuvintele nu veneau. Prietenia, care putea fi un sprijin, a devenit mai mult o povară. Mariana s-a trezit prinsă între dorința de a se deschide și teama de a fi judecată. Teresa, la rândul ei, s-a luptat cu propria ei dilemă. Avusese încredere în Renato și îl văzuse ca pe un bărbat demn, dar acum a început să-și dea seama că ceva nu era în regulă. Nopțile în care Mariana s-a închis în camera ei să plângă nu au trecut neobservate, dar mama ei a evitat să investigheze mai departe, temându-se că adevărul ar putea distruge structura familiei pe care și-a construit-o cu atâta efort. Relația dintre mamă și fiică a început să se deterioreze, iar Mariana a simțit că își pierde nu numai încrederea în Renato, ci și legătura cu Teresa. În adâncul sufletului, Mariana știa că are nevoie de ajutor. Primul pas ar fi să-și recunoască temerile și să se deschidă față de cineva, dar ideea de a se expune într-o lume pe care s-ar putea să nu o înțeleagă a făcut-o să intre în panică. Când s-a hotărât în sfârșit să vorbească cu Clara, presiunea a fost insuportabilă. Lacrimile îi curgeau pe față în timp ce încerca să pună în cuvinte ceea ce simțea. Prietenia care odată părea o sursă de bucurie a devenit acum un test de rezistență. "Dacă nu mă crede nimeni?" gândi ea, în timp ce nesiguranța o învăluia ca o ceață. Aceste experiențe provocatoare au început să o modeleze pe Mariana.
S-a trezit într-o tulburare emoțională, dar fiecare mică interacțiune a învățat-o ceva nou despre ea însăși și despre curajul pe care îl putea găsi în ea însăși. Confruntându-și temerile și vulnerabilitățile, Mariana a început să urmeze o cale de autodescoperire, chiar dacă încă era ezită și plină de îndoieli. Bătălia abia începea, dar flacăra rezistenței începea să se aprindă în ea, luminând o posibilă ieșire din labirintul în care se afla. Mariana se simțea din ce în ce mai izolată într-o mare de neîncredere și nesiguranță. După ce s-a deschis față de Clara, care a promis că îi va fi sprijinul, așteptarea schimbării s-a amestecat cu teama de noi dezamăgiri. Prietenia lor a început însă să fie pusă la încercare când Clara, într-un moment de frustrare, i-a dezvăluit lui Renato mărturisirea Marianei. Trădarea a tăiat-o pe Mariana ca un cuțit, iar privirea lui Renato, care înainte fusese afectuoasă, era acum plină de răceală. "M-ai trădat, Mari?" Cuvintele lui răsunau în mintea ei, iar încrederea pe care începea să o construiască s-a prăbușit într-o clipă. Cu inima grea, Mariana s-a trezit într-o dilemă. Trădarea Clarei nu numai că a îndepărtat-o de sprijinul de care avea atâta nevoie, dar a și lăsat-o mai vulnerabilă în fața lui Renato. El, în felul lui manipulator, a început să insinueze că Mariana exagerează, că își creează probleme acolo unde nu erau. "Nu ai idee ce este dragostea, Mariana. Nu poți să arunci totul din cauza nesiguranței." Aceste momente au lăsat-o conflictuală, punându-și sub semnul întrebării propria ei sănătate mentală și percepția realității. Sentimentul de singurătate a crescut și ea se întrebă dacă chiar era singură în această luptă. Teresa, la rândul ei, a început să suspecteze adevărata natură a lui Renato. Într-o noapte, când a auzit o conversație între ei, a observat tonul disprețuitor pe care l-a folosit față de Mariana. Stomacul i s-a întors și și-a văzut fiica atât de fragilă. Mama, luptându-se cu propria loialitate față de Renato, a decis să investigheze mai departe. Făcând acest lucru, Teresa a descoperit mesaje pe telefonul mobil al Marianei care dezvăluiau adâncimea suferinței fiicei sale. Durerea s-a transformat într-un impuls de acțiune, trebuia să-l înfrunte pe Renato. Dar, în același timp, puterea dragostei ei pentru el a paralizat-o între timp, Mariana era în pragul unei căderi emoționale. Greutatea trădării Clarei și manipularea lui Renato au lăsat-o într-o stare de confuzie. Nopțile nedormite au devenit frecvente, iar presiunea de a păstra aparențele la școală s-a intensificat. Într-un moment de disperare, ea a decis să se retragă din prietenii, crezând că nimeni nu poate înțelege cu adevărat prin ce trece ea. Această decizie a trimis-o într-un ciclu de singurătate și disperare, în care fiecare zi se simțea ca o repetare a celei precedente. Scena era pregătită pentru o schimbare drastică. Mariana, când s-a așteptat mai puțin, a primit o invitație neașteptată de la un grup de sprijin pentru tinerii care au trecut prin situații similare. Dilema era clară. Acceptarea invitației ar însemna renunțarea la rezervele tale și expunerea la o lume nouă, dar și posibilitatea de a găsi putere și sprijin. Flacăra rezistenței începea să strălucească și, în ciuda faptului că se simțea pierdută, Mariana știa că era timpul să decidă dacă va lupta sau se va preda. Drumul din față era plin de incertitudine, dar ceva în interiorul ei începea să se trezească, dorința de a nu lăsa istoria să o definească. Mariana era nehotărâtă, cu inima grea de trădările și nesiguranța care o înconjura. Când a decis să accepte invitația grupului de sprijin, nu știa că acesta va fi punctul de cotitură în viața lui. Prima întâlnire a fost un amestec de nervozitate și anticipare. La intrarea în cameră, a fost întâmpinată de fețe prietenoase care împărtășeau povești de durere și rezistență. Sinceritatea experiențelor altora a rezonat profund în ea și, pentru prima dată după luni de zile, s-a simțit înțeleasă. Lacrimile au început să-i alunece pe față, dar erau lacrimi de ușurare. Atmosfera caldă și primitoare a învăluit-o, ca o îmbrățișare pe care și-a dorit-o cu atâta disperare. În cadrul ședinței, Mariana a ascultat cu atenție narațiunile altor tineri care, la fel ca ea, s-au confruntat cu provocări emoționale. Fiecare relatare a fost o fațetă a durerii pe care o cunoștea atât de bine, dar a purtat și un mesaj de speranță. Când a auzit o fată vorbind despre cum a depășit o prietenie toxică, Mariana a simțit o senzație în interiorul ei. Ideea că ar putea fi eliberat de manipularea lui Renato și de trădarea Clarei a început să germineze în mintea lui. Într-un moment de inspirație, ea s-a ridicat și și-a împărtășit propria poveste, cu vocea tremurândă, dar stabilă. Imediat ce a terminat, a fost întâmpinată cu aplauze și zâmbete încurajatoare. Acea acceptare instantană a adus un nou sentiment de apartenență de care Mariana nu știa că are nevoie. Pe măsură ce întâlnirea a continuat, Mariana și-a dat seama că era înconjurată de oameni care îi înțelegeau luptele și nu o judecau. Puterea colectivă a grupului a început să o infuzeze cu curaj,
făcând-o să se întrebe dacă chiar trebuie să rămână prinsă într-o relație care a dus-o. Cuvintele de sprijin și experiențele împărtășite au aprins un foc de determinare în interiorul ei. Ideea de a-l confrunta pe Renato și de a-și lăsa în urmă prietenia cu Clara, odată pentru totdeauna, a început să pară nu numai posibilă, ci și necesară. La întoarcerea acasă, Mariana a simțit o schimbare internă. Singurătatea care o însoțea constant era înlocuită de un nou sentiment de împuternicire. Ea nu mai era dispusă să fie victima tăcută a situației. Conversațiile grupului îi răsunau în minte, iar hotărârea lui de a se elibera de Renato creștea cu fiecare pas pe care îl făcea. Imaginea lui, care o chinuise cândva, părea acum mai îndepărtată, ca o umbră pe care urma să o risipească. Ceea ce Mariana nu știa era că această nouă fază a vieții ei va aduce și provocări neașteptate. Libertatea la care tângea atât de mult ar necesita confruntări directe, nu numai cu Renato, ci și cu Clara, care nu era dispusă să o lase fără luptă. Cu toate acestea, Mariana era acum pregătită pentru această bătălie. Grupul de sprijin nu a oferit doar un spațiu sigur, ci și un nou set de instrumente emoționale. Se simțea mai puternică, mai conștientă de propriile nevoi și, cel mai important, mai aproape de cine era ea cu adevărat. Cu o hotărâre reînnoită, Mariana a decis că este timpul să-l înfrunte pe Renato. Confruntarea se apropia și, odată cu ea, posibilitatea de a se elibera în sfârșit de lanțurile care o țineau pe spate. În adâncul sufletului, știa că bătălia va fi grea, dar acum, înarmată cu puterea noilor ei prieteni și cu propriul ei curaj, Mariana era dispusă să lupte pentru adevărul ei. Anticiparea confruntării era palpabilă, iar tânăra a simțit că, indiferent de rezultat, transformarea începută în acea cameră de sprijin o va duce într-un loc de autenticitate și împuternicire. Viitorul era incert, dar pentru prima dată, Mariana era gata să-l îmbrățișeze. În dimineața confruntării, Mariana s-a trezit cu un amestec de nervozitate și determinare. Grupul de sprijin fusese refugiul ei sigur, unde a învățat să-și prețuiască vocea și să-și recunoască sentimentele. Acum, ea era pe cale să pună toate acestea în practică. Inima îi bătea mai repede în timp ce se pregătea, amintindu-și poveștile de depășire pe care le auzise. Fiecare cont o încuraja să fie fermă, să nu se lase intimidată. Decizia de a se întâlni cu Renato și Clara nu a fost doar să pună capăt unei relații toxice, era vorba de a-ți revendica viața înapoi. A ajuns la locul convenit cu o singură certitudine: nu i-a permis lui Renato să o manipuleze din nou. Când a intrat în cafenea, ochii tăi l-au căutat. De îndată ce l-a văzut, fluturii i-au lovit stomacul, dar Mariana și-a amintit tot ce învățase. Curajul nu era absența fricii, ci capacitatea de a acționa în ciuda acesteia. Cu un oftat adânc, se apropie de masa unde stătea Renato, umflat de prezența Clarei lângă el. Cele două figuri împreună reprezentau tot ce o rănise pe Mariana, dar acum, ea era diferită. Trebuie să vorbim, spuse ea, cu vocea fermă, dar nu agresivă. Renato oprit cu o expresie surprinsă, în timp ce Clara se încruntă, vădit deconcertată. Mariana și-a dat seama că dinamica s-a schimbat. Nu mai era fata nesigură care le permitea să o trateze cum doreau ei. Despre ce? A tachinat Renato, cu un zâmbet disprețuitor pe față. Nu arăți foarte fericită. Mariana, te simți bine? Cuvintele lui au fost ca o travă, dar în loc să se dă înapoi, Mariana a rămas în picioare. Nu sunt aici să discut despre starea mea emoțională, Renato. Sunt aici să-ți spun că nu mai vreau să fac parte din viața ta. Și tu, Clara, nu mai vreau această prietenie care mi-a adus doar durere. Vocea lui nu se clătina. În schimb, exista o claritate pe care nu o simțise niciodată înainte. Reacția Clarei a fost imediată. Ești ridicol. Suntem prieteni. Mariana, nu ne poți lăsa pur și simplu așa. Prietena ei părea disperată, dar Mariana nu se mai simțea prinsă de vinovăția care o dominase cândva. Prietenia nu înseamnă control și manipulare. Merit mai mult de atât, a răspuns ea, simțind că puterea crește în ea. Tensiunea de la masă era palpabilă, iar privirile celorlalți meseni au început să se întoarcă. Parcă lumea din jurul lui s-ar fi oprit. Tot ce conta în acel moment era ceea ce Mariana era pe cale să pretindă pentru sine. Renato, realizând că nu mai avea control, începu să ridice tonul. Nu pleci nicăieri fără mine. Ai nevoie de mine. Disperarea din vocea lui era evidentă, iar Mariana a recunoscut că aceasta era ultima suflare a unei relații care o ținea prizonieră. Nu, Renato, nu am nevoie de tine. Am nevoie de mine, a declarat ea, simțind cum adrenalina îi curge corpul. În timp ce ea a rostit aceste cuvinte, un val de împuternicire a cuprins-o, frica care o paraliza cândva era acum doar un ecou îndepărtat. Tăcerea care a urmat a fost asurzitoare.
Clara părea uluită, iar Renato, la rândul său, era furios. Dar Marianei nu i-a mai păsat de reacția lor. A simțit ușurința de a se elibera în sfârșit de legăturile ei emoționale. Transformarea pe care a căutat-o atât de mult timp era acolo, la doar câțiva pași. S-a întors și a mers spre ieșire, simțindu-se ușurată și împuternicită. Când a părăsit cafeneaua, o nouă viață a pulsat în ea. Mariana știa că această decizie a marcat începutul unei noi călătorii, una pe care era dispusă să o îmbrățișeze. Grupul de sprijin fusese catalizatorul, iar acum, cu vocea și adevărul ei, era pregătită să-și construiască un viitor în care fericirea ei să fie pe primul loc. Impactul acestei confruntări avea să se reverse pe tot parcursul vieții ei, dar ceea ce a impresionat-o cel mai mult a fost sentimentul de libertate. Mariana nu a depășit doar o provocare. A apărut ca o femeie nouă, gata să facă față oricărui obstacol pe care viața i-a aruncat-o. Trecutul avea greutatea lui, dar acum, ea era liberă să-și rescrie povestea. Mariana a plecat din cafenea cu o senzație de lejeritate pe care nu o mai simțise niciodată. Confruntarea a lăsat-o nu numai ușurată, ci și împuternicită. Cuvintele pe care le rostise îi răsunau în minte, reafirmându-i libertatea proaspăt câștigată. Când s-a uitat înapoi, i-a văzut pe Renato și pe Clara, cufundați într-o liniște care a scos la iveală confuzia și disperarea pe care le generaseră acțiunile lor. Impactul deciziei ei avea să se răspândească de-a lungul vieții lor, iar Mariana știa că a schimbat dinamica acelei prietenii și relația toxică care o prindea în capcană. Pe măsură ce treceau zilele, Mariana a început să observe schimbări în viața ei. Grupul de sprijin a devenit și mai semnificativ, servind drept spațiu de creștere și reflecție. Prietenii ei din grup, când au aflat de curajul ei, s-au reunit pentru a sărbători această realizare. Împreună, au început să planifice activități care întăreau stima de sine și puterea feminină, lucru pe care Mariana și-a dorit profund. Se simțea parte a ceva mai mare, o rețea de sprijin care o încuraja să fie cea mai bună versiune a ei înșiși. Reflectând la călătoria ei, Mariana a recunoscut că, deși drumul fusese plin de provocări, fiecare pas o învățase despre puterea și rezistența ei. Și-a dat seama că lăsase frica să o controleze prea mult timp și că acum avea puterea de a-și modela propriul destin. Această transformare nu a fost doar despre eliberarea de Renato și Clara, ci despre îmbrățișarea vieții pe care și-a dorit cu adevărat să o trăiască. Între timp, Renato și Clara s-au trezit în fața unei noi realități. Clara, simțind pierderea prieteniei, a început să reflecteze asupra propriilor acțiuni și asupra efectelor pe care acestea le-au avut asupra Marianei. Ceea ce odată părea o prietenie solidă era acum plină de manipulare și nesiguranță. Această introspecție a determinat-o să caute ajutor și, în timp, să lucreze asupra ei înșiși, căutând să fie o persoană mai bună. Renato, în schimb, s-a confruntat cu fragilitatea relațiilor sale, realizând că controlul și posesivitatea nu erau modalități de a iubi. Furia pe care a simțit-o față de Mariana s-a transformat curând în tristețe profundă la pierderea cuiva care a contat cu adevărat în viața lui. Mariana, acum implicată în activități noi și prietenii sănătoase, se simțea din ce în ce mai conectată cu ea însăși. Sentimentul de libertate nu a fost doar o realizare personală, a fost o mărturie că schimbarea este posibilă și necesară. Privind spre viitor, era hotărâtă să exploreze noi căi, îmbrățișând viața cu încrederea pe care și-a dorit-o mereu. Călătoria Marianei a învățat-o că adevărata putere constă în a te cunoaște și a te respecta. Și așa, era pregătită să scrie noi capitole în povestea ei, cu certitudinea că fericirea nu era doar o destinație, ci o construcție zilnică. Viața era plină de posibilități și, pentru prima dată, era dispusă să le exploreze fără teamă. Ai văzut cum curajul Marianei poate transforma vieți, chiar și în situații provocatoare? Acum vreau să aud de la tine. Cum ți-a atins această călătorie inima? Te-ai confruntat vreodată cu ceva asemănător? Lasă-ți comentariul mai jos și vom împărtăși povești care îi pot inspira pe alții. Și dacă ți-a plăcut acest mesaj și crezi că poate face o diferență în viața cuiva, nu uita să dai like videoclipului și să-l distribui oricui trebuie să-l audă astăzi. În cele din urmă, abonează-te la canal și activează clopoțelul pentru a continua să urmărești mai multe povești ca aceasta. Participarea ta este ceea ce face acest spațiu atât de special.